Salut! Vreau să vorbesc de o retrospectivă a lucrurilor la mine în stopină. Deci de la ultimele filmulețe, de când am văzut că nu prea mai este așa multă albină, am început să restrâng, să unific, să restrâng cantitatea de albină, pe scurt, da? Și cam așa arată acum stupina. Tot am restrâns, am dat corpuri, tot, am adus roinițe, am pus câte doi în fiecare roiniță care aveau cam o ramă jumate, 2 rame de albină, pe care am să iau să iernez în beci. Mă pregătesc de acum să îi pun și în adăpost. Na, albinele se prezintă cât de cât o medie la 4 rame, 5-6 rame, deci nu stau chiar bine în cantitate. Am pus păturicile, ia uitați, ei se vede, am restrâns să fie fix cantitatea de albină necesară. Asta e pe 4, da? Și tot așa, să vedeți, restrângeți cât mai mult. I-am pregătit de iarnă, deci eu pun folia asta, o las cam până de obicei după anul nou, în jur de 5. Ia uitați, strâng. Trebuie să fie compactat din față până în spate, să fie ramele uniforme cu albină acoperitoare. Da, folia de nylon o dau la o parte și vin cu foi de ziar. Cam în... depinde și de vreme. Anul trecut am venit după anul nou, anul ăsta dacă va fi ger mai devreme am să intervin în decembrie. Da, cam în jur de 15 noiembrie, 20 noiembrie, cred că în 20 noiembrie am să iau să îi așez în adăpost. Și după ce îi voi așeza în adăpost, dacă frigul va veni mai devreme anul ăsta, am să-i ia uitați, deci cam astea sunt albinele la ora actuală. Am să-i vin și dau foliile afară și înlocuiesc cu foi de ziar să absorbă umiditatea asta. Vedeți, pe deasupra cuibului nu este deloc condens, numai în partea unde nu s-au scos ramele apare un condens. Asta e bine, condensul să fie la vremea asta. În felul ăsta, adică pe folia de nylon, nu pe familia de albini, ci în partea unde nu este albină, da? Asta ne dă seama că ele se încălzesc, au activitate acolo, sunt într-o hibernare latentă, pasivă, cum eu zic eu, și e bine, da? Cât de cât la vremea asta, uitați-le. Da, cam astea am pus și ultimul rând cu benzi. Așa, ia să vedem dacă au mai picat ceva și la administrarea de zile trecute. Deci luni, marți am pus benzi. Da, au mai picat. Da. Asta pică. Ia să ne uităm. Proaspeți, uitați. Varoa, da? Da, deci au mai căzut câțiva. Da, nu vă sfătuiți să
Ia uitați, câțiva. Și... Da. Bun. Așa. Da. Fără. Ca de tratament, ăsta e ultimul tratament care l-am făcut acum în noiembrie. Și de acum ne așteptăm de vreme rea. Am făcut verificarea, fiți foarte atenți la hrană, gestionarea ramelor cu hrană. Am și un filmuleț în care vă explic, în care să înlocuiți tot ce înseamnă ramă sub 1 kg să fie înlocuită, mai ales dacă e aproape de cuib, să fie înlocuită cu o ramă de minim 1,5 kg, ca să nu aveți probleme pe timp de iarnă, să nu apelați la diverse surse, turte proteice mai devreme de luna martie, da? Și de stimulări, nu știu, nu sunt de acord cu ianuarie-februarie deloc. Ce-i drept depinde și de an. Anul ăsta, să zic 2016, s-a început undeva eu cu stimulare în luna februarie am început, pe 17 sau 18 februarie am venit prima dată cu o turtă proteică. Eu nu dau turtă energetică, acea turtă albă, apifonda sau diverse sortimente de alte turte. Nu consider că e necesar, consider doar că forțez albina să consume ceva ce nu e bine de administrat în acea perioadă și eu obligând să consume o hrană proastă, automat așteptările vor fi puține, da, din partea mea, pentru că hrana respectivă nu e o hrană de calitate, nu e o miere căpăcită, da, pe care albina iernează, dar în lipsa hranei, da, e mai bine apelăm la o turtă energetică decât la o pierdere de efectiv. E doar în cazul respectiv eu sunt de acord să hrănim cu acea turtă energetică în luna ianuarie, februarie. Da, deci în ianuarie cel puțin trebuie ferit de a administra, dar în cazuri extreme trebuie administrat. De ce zic că trebuie ferit? Și februarie, dar februarie tot depinde de vreme. Pentru că dacă martie va fi o vreme foarte rece și nu va permite zboruri de curățire mai frecvente, riscăm să băgăm albinele într-o nosema puternică, ele din cauza proastei alimentații să dea în diarie, abdomenul se umple, ele vor să iasă la zbor, nu au zbor pentru că vremea nu o să permită, da? Dar de preconizat să nu fie așa, să fie vreme bună, albina să iasă la zbor și toate cele să fie bune, dar trebuie să luăm în calcul și aceste variante. V-am spus, turtele trebuie să înceapă a fi administrate doar în cazuri extreme, mă refer pe lunile ianuarie și februarie, iar ca și stimulare proteică în luna martie, de la început trebuie administrată turtă proteică, sunt de acord, în diferite feluri, cu siropuri de ceapă, cu siropuri de ceai, de usturoi pentru nozemă, cu protofil, cu diverse surse cât mai aproape de ceva natural, da? Să nu fie turte cum sunt din comerț, cu amidon, cu fructoză, glucoză și moleculele, pulberele respective, cu amidon pentru omogenizarea turții să fie
tare, să nu... Na, diverse, așa se găsesc în comerț. Să nu vă așteptați că acea hrană va da un randament asupra familiei de albini, ci mire de albini cu polen și cu zahăr foarte bine măcinat, să fie o pudră foarte fină, da? Amestecăm și astfel e cea mai bună turtă proteică. Ea trebuie administrată în luna martie, ca să nu încărcăm abdomenul albinei din cursul lunii februarie, și în martie, chiar dacă nu are 2 săptămâni de când am administrat turta, zbor de curățire, în următoarele 2 săptămâni de când administrăm, cu siguranță în martie, se apropie de aprilie, va avea o zi mai caldă, va prinde și atunci noi vom sta liniștiți, pe când dacă administrăm în februarie, sigur martie va fi mai capricios și vom sta cu frică că albina nu va putea avea zbor de curățire. Și, da, în altă ordine de idei, am micșorat peste tot. Deci la ora actuală trebuie micșorat, trebuie văzută cantitatea de hrană, albina să fie cât mai compactă. Cam astea sunt treburile pe care le-am efectuat zilele astea. Păturicile trebuie puse, ia uitați, deci foarte compactă e albina, da? Pe 5 rame și toate acoperite, da? Frumos, de lângă peretele lăzii până în diafragmă, să fie bine acoperite cu albină. Da? Roiurile, v-am spus, din 3 rame, dacă s-a acoperit cu o ramă jumate, nu trebuie. Da, cam atât.